ci că economia duduie în Statele Unite. Uh-huh. Strong labor market. Uh-huh. Scurt istoric. Vreau să discut despre altceva în acest episod, despre al doilea job, despre minciunile care sunt cumva în piață, despre manipularea care are loc în mod special în țările super dezvoltate, dar o să vină trendul ăsta cumva și la noi, și de cifrele care cumva ne mint. Domne, am creat nu știu câte locuri de muncă noi în Statele Unite, în România, nu știu, mă rog, mai multe țări. De fapt, care este problema? Sunt foarte mulți oameni care nu își mai permit traiul curent, însemnând mortgage sau rată la bancă, credit ipotecar, mașină, copii dui la școală, asigurarea de sănătate, în mod special în SUA, unde aia e obligatorie, e scumpă, e nenorocire dacă nu ai, o apendicită e 100 de mii, o măsea de minte e 2500 de dolari. Uh-huh. Nu ca aici 1000 și ceva de lei și acum câtva timp era 500 de lei. Oamenii sunt forțați să își ia al doilea job. Iar dacă ți-ai al doilea job, înseamnă că tu nu prea mai ai timp liber. Apropo de ce am filmat mai devreme legat de timp liber, oamenii bogați în primul rând au timp și valorifică timpul. Tu dacă ești forțat să-ți iei al doilea job, cumva ești sărăcit și mai tare, iar societatea acum ne învață că să ai două joburi e ceva cool. E ceva, păi și eu am două joburi, ok. Dacă vrei să înveți mai multe despre metale prețioase, despre investiții, despre ce înseamnă independența financiară sau despre mentalitatea, despre modul de gândire, abordare pe care eu am folosit-o pentru a crește, pentru a-mi crește portofoliul de investiții, te aștept pe site-ul meu pe Teachable. Acolo ai și un bundle cu reducere dacă vrei să cumperi toate cursurile mele. Să muncești la distanță și să ai două joburi. Adică stai numai la birou, te doare spatele, nu mai ai timp de familie, nu mai ai timp pentru tine, ești un robot 100%. Iar în SUA, domne, strong labor market, mamă, piața muncii top. Păi da, că oamenii își caută al doilea job ca să facă față noilor cheltuieli, inflației și așa mai departe. În SUA, dacă nu câștigi minim 5.000 pe lună, ești muritor de foame, ești nu mercenți, simplu. Mai ales dacă vorbim de orașe din alea, New York, Washington, Seattle, Chicago, Los Angeles, San Francisco, nu. Acolo îți trebuie 7.000 pe lună, dacă ai și chirie, două persoane, 7.000, 7.000, și cu 14.000 pe lună, de la un an la altul, tragi din ești pe zero dacă vrei o viață modestă. Modestă, nu lux. Lux îți trebuie 1.000.000 pe an minim, într-un oraș precum Los Angeles sau, mă rog, într-un oraș precum New York. Trendul ăsta a venit și în Europa. Sunt foarte mulți în afară, chiar vorbeam cu Cătălin zilele trecute, că a fost în Italia într-o mică vacanță, și acolo sunt mulți oameni care au două joburi. Cumva povestea cam aceeași. Oamenii nu mai au bani, vor ceva extra, nu le ajung banii, au cheltuieli, nevoi, își au al doilea job. Lucru pe care românii momentan nu prea îl fac. Asta înseamnă că nu ducem atât de rău sau știm cumva să trăim cu mai puțin. Sau mai facem ceva pe lângă la negru, cum se mai practică. Eu nu zic că sunt de acord cu chestia asta. Spun doar că suntem cumva mințiți de cifrele din inflație, de la BNR, de la Fed, de la băncile centrale, că, domne, inflația e sus, dar, uite, șomajul e jos și uite câte locuri de muncă am creat, economia duduie, că, uite, cifrele arată bine. Până când o să nu o să poți să ai două joburi pe un termen nelimitat? Că clachezi, adică clachezi dacă ai un job solicitant de 6 ore, în care 6 ore ești robot numiști, cu pauză o oră și poate o oră mai chill. Plus navetă, du-te, vino, asta dacă nu lucrezi de acasă. Deci și așa e, poate fi extrem de solicitant să ai un singur job. Dacă ai un job solicitant și apoi începi al doilea job, ok, poate e cool cât ești tânăr, n-ai copii, n-ai familie, n-ai obligații, poți, ai energie, ești sănătos, dar nu se poți să faci asta la 50 de ani. Adică asta merge așa, la început, când ai forță și poftă de muncă cât ești tânăr. La 50 de ani nu să lucrezi tu de la 8 la 4 undeva și de la 5 la 10 să bagi Bolt. La un moment dat clachezi. Ai nevoie de o sursă extra ca să clădești, să-ți cumperi, să faci ceva, o achiziție. Ok, poți să faci asta part-time. Chiar pot să zic că în România, dacă îți dai toată silința să lucrezi așa, da, 12-14 ore pe zi, n-ai cum să nu faci bani. Că pe Bolt, că pe Uber, că frizer, că ce vrei tu. De acasă, în deplasare, virtual assistant, mail-uri, ce vrei tu, dacă lucrezi 12-14 ore pe zi și ești serios, faci bani și în România. Dar sunt două probleme.
ăia care ar putea să facă asta și se vaită, nu o fac că le e lene, iar sunt anumite țări în care asta fac pentru că ei sunt forțați să facă asta, că altă șansă n-au. Și cumva eu cred că trendul ăsta va veni și în România. La un moment dat o să fim nevoiți să ne luăm două joburi ca să supraviețuim. Adică ăsta este trendul mondial. Nu vreau să sune că îi cert pe aia care n-au două joburi sau că îi felicit pe aia care au. Că e cumva o problemă. Sunt oameni care ar putea să muncească și nu o fac și se vaită și sunt aia care n-au săraci ce să facă și și-au două joburi. Cumva trendul ăsta o să vină și la noi. Eu așa văd. Adică în Europa există deja acest trend, în România mai rar un om care are două joburi și lucrează intens 12-14 ore pe zi. Dar în orice caz, dacă facem un scurt istoric, am văzut un documentar mai de mult în care e un nene care acum are, pentru cine îl cunoaște, Rick Rule, e din zona de mining, de resurse naturale, un tip foarte deștept, are 70 de ani, este pensionat, iar acum vreo 10 ani când a participat el la un documentar, când avea vreo 60 de ani, zicea că bunicul său, asta ce însemna, 1930-1950, pe aici, da, în Statele Unite, când era prosperitate, când era după război, după al doilea război mondial, când se semnase probabil Bretton Woods și America atunci a văzut o creștere fenomenală și prosperitate, creștere economică, spunea că bunicul său era tâmplar, nevastă sa nu lucra și erau 6 sau 8 copii. Și făcând o comparație cu zilele de astăzi, chiar și în SUA, adică în SUA în mod special, acum, cât înseamnă, 80 de ani aproximativ, acum 80 de ani, cu un salariu de tâmplar, întrețineai o familie cu 6 copii, aveai casă, aveai serviciu, toată lumea era zen, astăzi, hai să ne gândim, poți să întreții în vreo țară, în lumea asta, 6 copii cu un salariu? Nu. 2 oameni cu 2 joburi, abia se întrețin pe ei și unul, maxim 2 copii și cu 3, maxim, dar cu dificultăți, bătăi de cap, tentații, costuri, da? În niciun caz o persoană cu 2 joburi azi nu poate să susțină casă, chirie și 5 copii, exclus, numai dacă ești la țară și crești pe câmp, nu le oferi nimic, îi lași să crească ca pe burieni, poate, așa, dar nu e cel mai fericit mod să crești un copil. Iar, făcând o comparație, e cumva tragic, adică suntem din ce în ce mai săraci, suntem forțați să muncim din ce în ce mai mult, suntem manipulați din ce în ce mai mult și cel mai trist este că manipulați, prostiți, cum vrei tu, ni se transmite că ăsta este noul normal, că suntem prea mulți pe planeta asta și că resursele sunt nu știu cum și că încălzire globală și este noul normal, ceea ce este fals. Este manipulare. Așa că sunt foarte curios dacă există pe aici pe undeva oameni care au 2 joburi, cum se simt după 2 joburi, dacă pot să facă treaba asta la nesfârșit, ce părere au. Acum poți să ai un job și part-time să faci ceva pentru tine, ăsta este cazul ideal, dar sunt mulți care o să fie forțați să-și ia al doilea job ca să-și plătească chirie, mâncare și necesitățile de zi cu zi. Aștept părerea voastră, ne vedem în următoarele episoade.